Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. De ceva timp mi-a atras atenția acest încărcător, așa că am decis să cumpăr unul și să-l testez. Fiind prima dată când cumpăr de pe Banggood, am primit o reducere de 50%. La prețul întreg, sincer, mai mult ca sigur nu cred că l-aș fi achiziționat. Aici avem intrarea de la rețea. În partea din fața încărcătorului avem două porturi USB-A și două porturi USB-C. Deasupra se vede un afișaj LED pe care o să-l testez puțin mai târziu. Pe încărcător scrie Quick Charge și o putere de 45 de W. Totuși, la cât de ușor este, sunt destul de sceptic că poate livra într-adevăr 45 de W. În această zonă scrie USB Charger, model ADC F004, intrare între 100-240V, curent alternativ, ieșirea, în cazul acesta 5V la 3,1 A. Ok, și atunci de ce scrie aici Quick Charge? E destul de suspectă treaba. Să alimentăm încărcătorul. Se pare că pe acel display afișează tensiunea de 5,1V. Sper că nu e doar de formă. Să introducem în USB-ul ăsta 5,2V. Hai prima dată să verificăm tensiunile pe toate porturile. Începem cu porturile USB-A. Avem 5,24V. Să vedem Quick Charge 2.0. Nu crește deloc, nu se modifică tensiunea. Pe Quick Charge 3.0 nici aici. Să vedem și pe următorul port USB-A 5,24V. Nu știu de ce am senzația că toate porturile sunt în paralel cumva. Că am mai văzut așa. Quick Charge 2.0 nimic. Quick Charge 3.0 absolut nimic. Să testăm și porturile USB-C. Avem un adaptor. ,24V, la fel, absolut nimic. Și următorul port USB-C. Nimic, deci nu are Quick Charge. Iar acum să testăm în sarcină, pe primul port USB-A. Oricum cred că toate au același curent, nu simultan, cred că simultan nu se poate. Creștem curentul. 1 A, 2 A, tensiunea rămâne stabilă, 2,5 A, 3 A, iar acum tensiunea scade. Interesant că chiar ține 3 A, oarecum cât scrie pe cutie. Să vedem și următorul port, în sarcină. Da, e clar că ține 3 A. Iar acum pe cele porturi USB-C 2 A, 2,5. Probabil avem căderea de tensiune pe adaptor. Da, 3 A. Să vedem și următorul port USB-C, practic ultimul port. Da, ține 3 A. Dacă se încălzește în timp, nu știu ce să zic. Hai să așteptăm o perioadă de timp așa, să vedem, să simt eu dacă se încălzește. Am eu un alt consumator pe aici. Avem pe acesta. Hai să vedem. Punem într-o parte și vedem la 1 A aici. S-a oprit. Aia, sunt în paralele, clar. Hai să scădem la 1,5 A să spunem. Și 1 A. Aici o să cer 2 A și 1,5, 3,5 A. Da, sunt în paralel. Până la urmă nu e adevărat ce scrie pe site-ul Banggood, care avea Quick Charge. Ce scrie aici Quick Charge 45 de W. Nu, are 15 W și toate porturile sunt legate în paralel. Înainte de a-l desface, să cântărim încărcătorul, să vedem cât are. Puțin peste 55 de grame. Hai să încercăm să-l desfacem. Acum vine partea interesantă. Am încercat eu în afara filmării, că ați observat semne pe zona asta, dar nu am reușit. Și e lipid, mă, nen. Hai că e culmea. Trebuie să desfac o parte asta. Hai că am reușit cu forța. Deci se desface pe partea asta.
Totuși, nu v-am arătat cât de precis măsoară acest voltmetru de panou. Acum afișează 5,1 V, în realitate avem 5,25. Însă, în afară de măsurarea tensiunii, poate măsura și curentul, doar că, din păcate, îl măsoară eronat, 2,2 amperi. În loc de 1 amper cât avem acum, creștem la 2 amperi, iar afișajul acesta vede 3,4 amperi, cu mult peste. Hai să analizăm pe scurt electronica acestui încărcător. Pe intrarea de la rețea avem un rezistor fuzibil aflat sub acest tub termocontractabil, apoi urmează puntea redresoare, iar filtrarea este realizată cu două condensatoare electrolitice legate în paralel. Din păcate, pe intrare nu avem filtru EMI, de fapt nici nu mă așteptam să existe în cazul unui încărcător atât de ieftin. Creierul acestui încărcător este integratul HC2707C, fiind controllerul sursei, cel mai probabil controllerul PWM de comutație din primar. Din păcate, pentru acest integrat nu am găsit un datasheet. Totuși, pe site-ul producătorului apare ca integrat de tip PSR. PSR vine de la Primary Side Regulation, adică reglare din primar. Asta înseamnă că sursa nu folosește feedback clasic cu optocuplor din secundar. O să vedem mai clar puțin mai târziu când o să analizăm schema. De fapt, pe placă se observă că nu avem optocuplor. Totuși, există și o parte destul de bună. În secundar, în loc de o diodă Schottky clasică, avem integratul HC7702A. Cel mai probabil acesta este un redresor sincron. Și dacă se vede bine, toate porturile sunt legate în paralel. Asta confirmă încă o dată că nu avem ieșiri separate și negocierea reală pentru quick charge. Practic toate porturile primesc aceeași tensiune de 5 V. Mai avem și un shunt de 50 mA. Acesta este folosit pentru măsurarea curentului cu ajutorul acestui mic aparat de măsură de panou. Din păcate, traseele pentru măsurarea tensiunii pe shunt nu sunt separate de traseele de forță. Asta poate introduce o anumită eroare la măsurarea curentului. Din acest aparat de măsură de panou, aici e minusul, fiind comun clar, iar aici este traseul de măsurare a tensiunii pe shunt și masa. Totuși nu e separat, se vede că nu e separat de traseul de forță și nici jos, nici pe masă, nici pe plus. Aparatul de măsură de panou o să-l desfac mai târziu ca să vedem ce integrat este acela de sub afișaj. Între timp am scos și am desenat schema încărcătorului. Este puțin simplificată, nu am pus toate cele 4 ieșiri USB și nici voltmetrul ampermetru de panou. Pe intrare avem rezistorul fuzibil de 1 ohm, urmat de puntea redresoare. Filtrarea este realizată cu două condensatoare electrolitice puse în paralel. Esența încărcătorului este integratul HC2707C, controllerul de comutație din primar. Vă spuneam mai devreme că pe site-ul producătorului apare ca fiind un controller de tip PSR. PSR vine de la Primary Side Regulation, adică reglare din primar. Asta înseamnă că integratul estimează tensiunea de ieșire prin intermediul înfășurării auxiliare a transformatorului. Am pus eu înfășurarea separat, dar este același transformator. R5 și R6 formează un divizor de tensiune pentru pinul de feedback. Prin această zonă, integratul primește informații despre tensiunea indusă în înfășurarea auxiliară și indirect despre tensiunea de ieșire. În partea de sus avem rețeaua snubber formată din C3, R3, R4D2. Aceasta limitează vârfurile de tensiune generate pe primarul transformatorului. În acest fel este protejat tranzistorul MOSFET din interiorul controllerului. Între primar și secundar avem condensatorul ceramic de 2,2 nanofarad. Acesta este pus pentru reducerea zgomotului de înaltă frecvență și a interferențelor EMI, fiind conectat între GND-ul din primar și cel din secundar. Aici ar trebui folosit obligatoriu un condensator de siguranță în clasa de protecție Y1. Din păcate, în cazul acesta pare să fie un condensator ceramic obișnuit, marcat până în tensiunea de 2 kV. Un condensator clasă Y1 nu intră în scurt circuit în caz de defect. În secundar
Pe redresare, în loc de o diodă Schottky clasică, avem un redresor sincron. Acesta este folosit pentru eficiență mai bună. Practic, disiparea termică e mult mai mică decât în cazul unei diode Schottky. Filtrarea din secundar se face cu un condensator electrolitic clasic de 680 microfarazi. Eu aș fi pus aici un condensator cu polimer. De fapt, chiar am să fac un test cu riplul înainte și după. Rezistorul de pe ieșire este pus pentru descărcarea condensatorului și, din păcate, nu avem niciun filtru LC pe ieșire. Continuăm cu măsurarea riplului pe ieșire, în gol la 1 A și 2 A. O să punem sonda osciloscopului cât mai aproape de acel condensator electrolitic din secundar. În gol avem aproximativ 120 de mV vârf la vârf. Iar acum și în sarcină, la 1 A, să spunem 330 de mV vârf la vârf, la 2 A, 470 de mV vârf la vârf. Iar acum să scoatem acest condensator electrolitic clasic din secundar. Gata. Să-l măsurăm cu LCR-metrul. Are 571 microfarazi. Da, condensatorul ăsta electrolitic e LOSR, 62 miliomi. Și îl voi înlocui cu unul electrolitic cu polimer. Iar acum să măsurăm riplul după ce am înlocuit acel condensator electrolitic clasic cu unul cu polimer în gol, aproximativ 50 de mV vârf la vârf. Să vedem la 1 A în sarcină, să spunem 150 de mV vârf la vârf. La 2 A 200 de mV vârf la vârf. S-a îmbunătățit ceva, nu mult, dar totuși. În continuare vom analiza transformatorul, dar nu înainte de a măsura distanța dintre primar și secundar, deoarece am uitat. Și dacă observ bine, e de aproximativ 3 mm. Hai să scoatem transformatorul. Gata, a ieșit. Să scoatem izolația asta de deasupra transformatorului. Ca să spun sincer, în comparație cu transformatoarele de la alte încărcătoare, cam de la același preț, cel de față mi se pare destul de măricel. Pentru a-l desface voi folosi suflanta pe la aproximativ 150 de grade. Altfel nu putem să desfacem tolele respective. Tolele au ieșit. Acum vine partea importantă. Ca să spun sincer, încă frige. Hai să mai aștept nițel să răcească și apoi revin. S-a mai răcit. Scoatem izolația aceasta verde deschis. Asta e înfășurarea auxiliară. Da, observ că e distanța destul de măricică. Cred că spre 2 mm. Să spunem 1 mm și un pic. Am văzut cazuri mult mai rele. Să scoatem înfășurarea auxiliară. Ups, nu e nicio problemă, că oricum nu mai folosesc. Da, cred că trebuia pe partea asta. Nu e nicio problemă. Hai mă, te-ai rupt de acum. Da, probabil are două straturi de izolație. Înfășurare secundară. Totuși să măsurăm diametrul sârmei din cupru din secundar. 0,5 mm. Ca să spun sincer, până acum izolația nu e rea. Iar acum izolația dintre înfășurarea secundară și primară are cam două straturi de izolație. Puteau pune măcar 3, dar cam asta e. Asta e sârma din primar.
V-am promis că pe la sfârșit vom analiza și acest voltmetru ampermetru de panou micuț. Să încercăm să-l dezlipim de aici. Ar trebui să iasă acum. A ieșit. Dar ce mic e display-ul ăsta? Am folosit o altă metodă că n-am vrut să exfoliez PCB-ul ăsta. M-am uitat la microscop în speranța că pot vedea denumirea integratului, dar din păcate aceasta a fost ștearsă. Chiar am mărit imaginea și mai mult, dar degeaba, nu se distinge niciun text. Pe lângă integrat sunt 4 rezistoare și un condensator ceramic SMD. Acesta este afișajul LED cu 3 caractere și 7 segmente pentru fiecare caracter. În lateral scrie CYZ 2352-6R3. Nu am găsit informații pe internet despre acest afișaj, iar acesta este spatele afișajului. Ca să vă faceți o idee despre cât de mare e afișajul, lungimea e de 15,2 mm, lățimea de 8 mm cu aproximație. La final, să tragem și concluziile. Încărcătorul nu are quick charge, așa cum specifică pe site, însă respectă totuși curentul de 3 A la tensiune de 5 V, așa cum scrie pe încărcător. Distanța dintre primar și secundar este acceptabilă, la fel și izolația din transformator. Este adevărat că se putea și mai bine, dar trebuie să ținem cont și de cât costă încărcătorul. Din păcate, condensatorul lipit între GND-ul primarului și GND-ul secundarului nu este în clasă de protecție Y1, pentru mine acesta fiind un aspect foarte important. Riplul măsurat așa cum vine încărcătorul este spre binișor, am văzut și mai rău, dar nu pot spune nici că este bine. Cu acel condensator electrolitic clasic, în gol avem 120 de mV ver la vârf, la 1 A 330 de mV ver la vârf, iar la 2 A 470 de mV ver la vârf. În cazul înlocuirii condensatorului electrolitic clasic cu unul cu polimer, riplul se poate îmbunătăți, dar nu foarte mult. În gol 50 de mV ver la vârf, la 1 A 150 de mV ver la vârf, iar la 2 A 200 de mV ver la vârf. Bineînțeles că se putea merge și mai departe, adăugând un filtru LC pe ieșire. Concluzia finală este că nu recomand acest încărcător. Motivul principal este lipsa condensatorului în clasă de protecție Y1 între primar și secundar. Bineînțeles mai sunt și alte neajunsuri, dar deja mă lungesc prea mult cu acest video. Cam aici să termin episodul de astăzi. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!